Cum primesc împrumutul Mobilo? Poți alege cum îți primești bani, numerar de la una din sucursalele Băncii Transilvania, prin virament bancar sau transfer instant, pe cardul tău, dacă vrei să ai banii în câteva minute. Dacă ai optat pentru transfer instant, este necesar să-ți introduci datele cardului tău. Imediat după validarea cardului, dacă creditul tău a fost aprobat, vei primi banii instant. Cu Mobilo este la fel de simplu să returnezi împrumutul. La data scadenței sau oricând pe perioada contractuală, ai 4 variante de plată din care poți alege. Plata online, cu un card valabil, securizat 3D, Visa sau Mastercard. Intri în contul tău de client de pe site-ul Mobilo sau din aplicația Mobilo și plătești. Transfer bancar în contul nostru, depunere numerar la orice casierie a Băncii Transilvania. Debitare card, cea mai simplă modalitate de a plăti creditul. Odată înregistrat cardul, vom putea face retragerea banilor la data scadenței, iar tu poți scăpa de această grijă. Pentru orice problemă îți punem la dispoziție mai multe canale prin care ne poți contacta: e-mail, WhatsApp sau SMS, chat, telefon, formularul de contact de pe site. Avem încredere în tine că vei achita împrumutul în timp util. Cu cât este mai bun comportamentul tău de plată, cu atât mai multe vor fi beneficiile programului de fidelitate și vei primi sume mai mari la dobânzi mai mici. Mobilo Credit. Oriunde, oricând.